give it time. I know that I'm not easy. This cold heart of mine. Bună ziua, doamnelor și domnilor! Bine ați venit la un nou clip aici la mine pe canal. Eu sunt Mihaela și astăzi încep un relativ daily vlog, dar nu chiar daily vlog, mă vedeți ciufulită. Dar nici nu mai contează pentru că ăsta este lucrul meu din ultima perioadă. Încep un fel de daily vlog, o combinație între mai multe lucruri, pentru că vreau să fac un pic de curățenie la produsele mele de make-up. Să sortez ce mai folosesc, ce nu. Și de altfel să fac un pic de curățenie pe la mine prin cameră, pentru că este haos în ultima vreme. Și să mă ocup și de alte treburi casnice. Am o mașină de spălat pornită pe fundal. Dar zic să nu mai lungesc vorba și să încep cu acest declutter la produsele de make-up. Asta pentru că am tot adunat produse de make-up, am încercat să încerc tot felul de produse de make-up și unele mi se potrivesc, altele nu, așa că astăzi trebuie neapărat să tai răul de la rădăcină și să renunț la câteva produse. Așa că o să deschid frumos sertarul și o să intrăm. O să renunț în mare parte la foarte multe produse de buze, pentru că am tot strâns o grămadă, nu le folosesc pe toate. În ultima vreme folosesc mai mult tinturi, pentru că astea îmi plac, așa că nu are niciun sens să mai păstrez produse pe care nu le folosesc. În primul rând am aici un coșuleț în care intrăm imediat. Și am o mascara de la Essence care se numește Call Me Queen. Este o mascara destul de faină. Mai am o altă mascara de la Essence, Harlequin Colored Mascara Purple. Este o mascara colorată. Am un creion negru de ochi de la Douglas. Ăsta rămâne pentru că îmi place mult. Mai am un creion turcoaz care la fel rămâne că îmi place. Am un eyeliner care o să meargă la produse terminate pentru că nu-l folosesc. Îl folosesc în schimb pe ăsta de la Essence Maro atunci când am chef de un eyeliner. Instrumentul meu de ondulat genele, de curbat genele și un instrument pentru coșuri. Ce mai am? Un creion nude de folosit pe linia apei în cazul în care vreau, mă rog, pe conjunctivă. Mai am un creion lila care rămâne. Mai am o mascara de la Bourjois care este pe terminate, așa arată, dar încă mai funcționează. Am produsul pentru fixarea sprâncenelor care arată așa și mai am primerul pentru gene de la Trendy Tap, deci aici doar unul am avut de aruncat. Eu zic că suntem bine. Acum la capitolul moacă, la capitolul față, am mai multe produse la care vreau să renunț. În primul rând, nu știu. O să mai păstrez ca să termin acest spray de fixare, nu este unul dintre preferatele mele, dar îl mai păstrez pentru momentele în care chiar mai am nevoie de el. O să renunț la acest fard de la... Așa zburat. La acest fard de la Essence, Snowflakes, cred că se numește, Multichrome Flakes, pardon, nu Snow, nu știam cu Snow, dar... Mai am foarte puțin și a început să se usuce, așa că și ăsta merge. Opa! Ce-am azi? La Empties. Nu știu ce se întâmplă azi cu mine. Merge la Empties. Aici am o ascuțitoare pentru creioane mari. Am un fard de la MUA, de la Cupioluat. Ăsta îmi place foarte mult și rămâne. Am pudra care... pe care o folosesc acum, îmi place foarte, foarte mult și rămâne asta în colecție. Bun, și o să vă arăt că am plasat și o comandă pe Temu, am luat ceva, dar o să vă arăt imediat. La produse pentru ten, am în primul rând cele două BB cream-uri
BB Cushion, ce vreți voi. Am dat BB cream-ul ăsta de la Misha, pe care îl folosesc și îmi place, și mai am și fundul de ten de tip Cushion, tot de la Misha. Astea două îmi plac și rămân. O să renunț la pudra asta de la Catrice. O să meargă către o prietenă. Bun. Deci produsele pentru ten astea ar cam fi. Și mai am aici un primer de la Laura Galler care rămâne pentru că îmi place și dumnealui. Aici am la capitolul iluminator, iluminatorul de la Essence în combinație, mă rog, în colaborare cu Harley Quinn din gama Villain. Mai am Melted Sun-ul care îmi place și mai am și duo-ul ăsta care la fel îmi place. Și aici mai am și un blush care, să știți, că îmi place și el destul de mult. Bun. Acum am două produse cremoase la care vreau să renunț. În primul rând la acest Catrice Blush Affair. Oare să renunț la el? Da, nu. Nu este ce trebuie, nu vi-l recomand. O să meargă către o prietenă și mai am sticul ăsta duo pe care vi-l arătam eu și în daily vlog. Nu o să-l mai păstrez pentru că este o nuanță prea deschisă pentru mine și merge la fel către o prietenă și dumnealui. Hai să vă cum pun produsele astea la loc, dar nu, întâi să mai golesc din astea și pe urmă. La capitolul buze am tot felul de chestii și o să vedeți că nu o să mai rămân cu multe. În primul rând am o mască Overnight Lip Mask Lip Loving de la Catrice. Asta îmi place destul de mult. Am un ruj de la Charlotte Tilbury în nuanța Pillow Talk. Asta rămâne pentru că îmi place. O să plece acest Plump It Lip Booster pentru că l-am folosit, dar nu mă mai atrage. Și mai păstrez scrub-ul ăsta de buze de la Catrice. Bun. Stați că mai am. Am un burețel care, vai capul lui, trebuie spălat. Trebuie să mă ocup de asta. Un burețel care nu este bun de nimic și o să-l arunc. Și acum la capitolul rujuri. Aici am trei rujuri să vă arăt. În primul rând l-am pe ăsta roz de la The One. Ăsta o să rămână. Și o să mai păstrez nuanța asta deschisă de la Hydrating Nude, nuanța 302 de la Essence. Și o să plece mai departe nuanța 303. La fel merge la o prietenă și el. La capitolul lip tinturi le am pe cele două de la Trendy Tap, care rămân pentru că îmi plac. Și îl mai am și pe ăsta de la Colorgram, de pe YesStyle, care rămâne pentru că îmi place. Stați că mai urmează. Am mai, nu știu ce s-a întâmplat, dar am aici un Maybelline Superstay Vinyl Ink, care pleacă și dumnealui. Am un ruj din ăsta de la L'Oreal. Nu e ce trebuie, nu-mi place deloc. Pleacă și el. Mai am un ruj din ăsta roșu. Nu folosesc ruj roșu. Pleacă și dumnealui. Mai am nuanța asta nebună de la Catrice, nu mai folosesc, pleacă și dumnea ei. Și mai am un ruj de la Too Faced, ăsta l-am primit de la o prietenă foarte dragă, nu l-am folosit și a început să miroasă urât, așa că ăsta nu se duce nicăieri, merge în cutiuța mea cu amintiri. Bun, mai am un produs pe care nu știu dacă să-l mai păstrez sau nu. E vorba despre balsamul ăsta de buze, care nu este tocmai un balsam de buze,
Așa că nu cred că are sens să îl mai țin. O să plece și el. Îmi place, e fain, doar că am foarte multe produse de buze și prefer să rămân strict cu ce folosesc. Apoi mai am niște perluțe din astea de tip blush de la Catrice, mi le-am luat eu să le încerc. Nu sunt chiar preferatele mele, așa că pleacă. Hai să pun astea la loc, o să pun asta aici spațiu. O să pun rujurile astea toate într-un singur loc, pentru că acum îmi încap toate într-un singur loc. Bun, și balsamul de buze o să vină aici. O să pun blush-ul roz și iluminatorul într-o parte, iar produsele astea în cealaltă parte. Bun. Și mai am aici câteva chestii. În primul rând, pensulele pe care trebuie să o spăl, dar o să umblăm imediat și la ele, la pensule. Mai am un creion de la Essence 8 Hour Matte. Rămâne un Melt and Shine care nu îmi face ce trebuie, pleacă. O să păstrez celălalt Melt and Shine, ăsta, pentru că ăsta chiar îmi place. Și o să-l pun aici. Mai am un creion de buze roșu, ăsta îl păstrez pentru că îmi trebuie mie la ceva. Mai am un creion de buze de la Revolution, e destul de vechi și pleacă. Mai am o pensulă de buze pe care trebuie să o spăl. Creionul meu de sprâncene de la Catrice, pe care dacă îl pun aici nu o să pot să închid, așa că o să-l pun jos. Apoi mai am de la Catrice un creion de buze Plumping Lip Liner. Asta îmi plac foarte mult. Am o dată în nuanța 10. Hai să vă spun nuanțele la creionele de buze. La cel de la Essence l-am în nuanța 01, Lip Comfort. Ăsta de la Avon este nuanța Ruby Shock. Cel de la Catrice Plumping Lip Liner l-am în nuanța 010 odată. Și mai am odată în nuanța 170, ca Chocolate Lover. Mai am de la Douglas un creion de buze, nuanța N1121, un burgundii, mă rog, movaliu, așa pleacă și el. Și mai rămâne și Glimmer Stick în nuanța In The Moment. Deci cam astea sunt produsele de buze cu care rămân, pentru că doar de acestea am nevoie. La capitolul palete nu am ce curățenie să fac, pentru că palete nu am foarte multe, dar cam astea, opa, erau produsele de care trebuia să mă despart, pentru că le am de ceva timp și pe lângă faptul că unele merg acum în punga de produse terminate, unul o să meargă în cutiuța de amintiri și unul, asta o să meargă într-o punguță separată pe care o să o trimit de unei prietene. Vă spuneam că mi-am pus o comandă pe Temu, nu mi-am luat multe chestii, dar mai am o comandă pe Temu pe drum, o să facem unboxing cel mai probabil. Mi-am luat bureței și mi-am luat bureței din ăștia pentru că mi-am luat un borcan, pentru că vroiam bureței ăștia de pudră. Și o să las unul ca să îl folosesc la burețel de pudră. Și o să mai scot un burețel de aici pentru că vreau să îl dau unei prietene. Să-i dau și un burețel dacă tot fac fapte bune. Și mi-am luat ăsta, am dat 20 ceva de lei pe el. Și mi-am mai luat două seturi de blotere pentru că dacă facem clipuri despre parfumuri, trebuie să avem și blotere. Avem nevoie și de blotere. Sunt destul de bune blotterele de pe Temu, chiar mi se par interesante. Și zic eu că merită încercate. În cazul în care aveți nevoie de blotere,
fie că faceți clipuri despre parfumuri, fie că nu, fie că vreți să testați pentru voi, vă recomand blotările de pe Temu pentru că sunt faine. Ce fac acum? Pun produsele astea într-o punguță, după care mă duc să văd dacă a terminat mașina de spălat. Dacă a terminat mașina de spălat, întind prima tură de rufe, o bag pe următoarea și apoi văd ce mai fac, pentru că mai am câte una alta de strâns pe aici pe lângă mine și am și de spălat pensulele și bureței. Așa că momentan vă las, cam asta a fost așa prima parte de vlog și ne auzim cel mai probabil mai târziu. Dacă nu ne mai auzim astăzi, ne auzim mâine când mă duc la unghii. Deci, momentan vă las. Ne auzim ori mâine, mai târziu, ori mâine. Give it time, I know that I'm not easy. This cold heart of mine, she really took a beating before you. Nu am mai deschis camera de ieri, de când am fost la unghii și ieri nu am vorbit deloc cu voi, ci pur și simplu doar am fost la unghii și atât. Așa arată și unghiuțele, vi le-am arătat și ieri, mi le-am făcut negre și pe două dintre ele am pus un, mă rog, am pus, au pus, a pus fata care mi-a făcut unghiile un sclipic, care are și albastru și auriu și are mai multe reflexii. Mi-am schimbat și forma pentru că mă înțeleg mai bine cu genul ăsta de formă. Și mi le-am făcut negre pentru că, ce credeți, mi le murdăresc destul de repede la muncă. Dacă tot montez folii pe telefoane și umblu cu tot felul de chestii colorate, unghiile mele ajung să fie colorate.
Dar ieri când am fost la unghii, v-am arătat că am intrat 5 de mei și că am plecat cu o punguță. Am plecat cu două produse. În primul rând o cremă de corp cu care tind să cred că mi-am cam luat țeapă. Și dacă nu o să o folosesc, eu am folosit-o aseară, dar nu e ce mi-aș fi dorit. Dacă nu o să o folosesc, eu cel mai probabil o să o dau unei cunoștințe, cuiva apropiat. Asta pentru că, teoretic, dacă vă uitați așa la ea, ați zice că seamănă cu Brazilian Bam Bam Cream și pe acest considerent am și luat-o, pentru că nu mai am Brazilian Bam Bam Cream, mai am doar din spray-ul de corp și în ultima vreme combin Ceirosa 62 sau mirosul de Bam Bam Cream cu i-am pistacio gelato și am zis că vreau și crema și așa mai departe. Nu aveau testere la acest produs, iar eu nu desfac produsele în magazin să le miros. A fost 39 de lei pentru 400 de mililitri de cremă. Este și multă. Doar că, din păcate, ea scrie aici Bavaria Vitamin C Plus Body Cream, crema corporal, bla bla bla. E bine, miroase a citrice, dar a lămâi, a chestii, lucruri de genul ăsta, dar miroase în sensul în care mă încep gândul la produse de curățat, la produse de făcut curat, mă încep cu gândul la detergent de vase. Are o textură foarte densă, ea intră relativ repede în piele, hidratează destul de bine, doar că nu este ce mă așteptam. Ori o să-i dau mamei soacre, ori eu văd eu ce mai fac cu dumneavoastră, pentru că nu este un produs cu care să mă înțeleg. Am aplicat-o aseară și am încercat să iau așa, am luat cu o spatulă practic din ea, pentru că n-am vrut să-mi bag mâinile, tocmai pentru că nu știam sigur dacă rămâne la mine. Dar nu este ceva ce să folosesc pe termen lung. Îmi plac mai mult loțiunile de corp pe care le-am de la parfumuri sau cele de la Bath & Body Works. Asta nu este o variantă sub nicio formă, nu-mi place. Nu-mi place textura, nu-mi place mirosul. Aș fi trecut poate peste textură dacă ar fi fost mirosul la care mă gândeam. Și mi-am cam luat țeapă cu ea, asta este, am dat 39 de lei pe un produs pe care nu o să-l folosesc. Și mi-am mai luat ceva de la Maybelline New York Instant Anti-Age Perfector 4-in-1 Glow Makeup, care e primer, concealer, nu prea, highlighter și BB cream, care arată așa. El are o acoperire foarte mică, eu astăzi am mai venit cu un pic de BB cream peste el, e un fel de clipic pentru față, în cazul în care vreți să aveți tenul mai luminos sau vreți să aplicați ceva foarte, foarte light pe ten, el este foarte fain. Eu am nevoie și de puțină acoperire, nu face treaba asta. L-am aplicat astăzi și am venit și cu un pic de BB cream peste el. E fain, e drăguțel, o să îl folosesc cel mai probabil, dar nu e un produs pe care să-l recumpăr. Când am testat pe mână că aveau tester pe încheietură, mi s-a părut că aveau o acoperire puțin mai bună decât are, dar nu se întâmplă lucrul acesta. Și o să-l pun aici și o să văd, o să-l mai folosesc și o să vă mai țin la curent. Și vreau să vă arăt și două lucruri de îmbrăcat pe care mi le-am luat din coton. Ia să vedem. În primul rând mi-am luat o fustă de blugi pentru că nu am niciuna. Și mi-am luat o fustă de blugi din asta lungă, nu o să înțelegeți mai nimic din ea, dar mi-a plăcut că are crăpătura asta pe mijloc. Are un material destul de fin, mi-am luat-o în mărimea 36. Eu zic că vine destul de bine, adică am probat-o, adică intru în ea, nu asta ar fi problema, dar îmi place că este lungă, mi-e mult mai ușor să port fuste lungi, dar care să aibă și o crăpătură, să fie un iz mai sexy, așa. Și mi-am mai luat și un tricou care arată cam așa. Un tricou care îmi place foarte mult pentru că îmi plac foarte mult tricourile de la coton. Și mi l-am luat, dacă vine să credeți, în mărimea XS și mi este mare. Adică e mare.
nu știu, bine, pentru muncă, fiind mai larg, mă ajută mai mult, dar nu știu neapărat dacă aia este mărimea XS. Tricoul nu l-am mai probat pentru că îmi vine cu siguranță, doar că mi-este un pic măricel. Și fusta am probat-o în coton, pentru că pusesem ochii pe ea de ceva timp și nu am luat-o, am tot evitat, dar am zis că gata, nu mai evit, o iau. Iar parfumul pe care l-am purtat astăzi, am început să mai revizitez parfumurile pe care le-am în colecție și astăzi am purtat Dylan Turquoise. Dacă țineți minte, mi l-a luat soțul meu anul trecut. Mai e un parfum foarte fain. Persistă un pic mai mult decât a persistat anul trecut, adică îl simt mult mai potent decât era anul trecut, dar în continuare mi se pare destul de light. Am 100 de mililitri și sunt cu sticla aproape la jumate. Nu mă deranjează neapărat, dar e fain și îmi place că are guava. Ador nota de guava, de maracuia, chestiile astea tropicale și am zis să-l port și pe el. O să-i mai dau timp să stea, pentru că anul ăsta vreau ca parfumurile verii mele să fie Chanel Chanson Tendre, să fie J.Lo Miami Glow și I-am pistacio gelato. Așa vreau să miroasă toată vara mea, dar am mai revizitat și parfumuri din colecția mea, pentru că mai testez și noi, mai testez și vechi. În general, când ai parfumuri în colecție, pe care ai multe parfumuri în colecție, se întâmplă ca tu să nu reușești să porți parfumul ăla, nu știu, l-ai luat, l-ai purtat de câteva ori și poate îl mai porți peste un an. Cam așa mi se întâmplă și mie și din când în când mai revizitez parfumurile din colecția mea. Și mi-am adus și parfumul pe care vreau să-l port mâine la muncă. Este un parfum de la Douglas, Celebrate Life, așa arată el. Asta este cu boabe tonka și cu păstăi de tonka și cu caisă. Miroase foarte fain, doar că de când l-am luat, dacă vă vine să credeți, îl am de anul trecut și nu l-am purtat deloc. Și miroase a suc, miroase foarte efervescent și îmi place foarte mult mirosul, că de-aia mi l-am și luat, dar nu l-am purtat. Așa că anul ăsta o să îi dau și lui șanse la purtare, că e foarte fain, adică îmi place. Miroase a suc, a caise, n-aș zice neapărat caise, mă duce cu gândul la un suc multifruct, așa, cu mai multe fructe. E foarte summery și e și dulce, de-aia îmi și place și am zis să-l port mâine. Mă duce cu gândul. Sper că miroase și a vată de zahăr. Nu știu de ce. Ia stați un pic. Să văd dacă îl găsesc pe Fragrantica. Bine, ce doamne iartă că scrie aici. Uite că l-am găsit. Mă, unde mi se pare că miroase a... Doamne, cât e de fain. Miroase a vată de zahăr. Prietene, te am în colecție de un an, de ce nu am realizat că miroși a vată de zahăr, oare? Da, e superb. Nu știu ce a fost în capul meu. L-am vândut, l-am luat acum un an, țin minte, din Douglas, că era la o reducere, am dat 140 ceva sau 150 de lei, 149 de lei. Are caisă, nectarină, lămâie, babeton, caflare de portocal, măr și cedru, toate la grămadă. Dar miroase a vată de zahăr, efectiv, miroase a vată de zahăr și îmi place foarte mult. Și că s-ar asemănea cu Sweet Vanilla de la Montal, care duce înspre Bitter Peach, nu mi se pare, nu am zis, mi se pare că miroase a vată de zahăr. Abia aștept să-l port mâine să miros dulce, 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 dulce. Pentru că astăzi miros guava, guava, guava. Bun. Asta era update-ul pe care vreau să vi-l fac. Nu am mai reușit să vorbesc cu voi pentru că ieri am fost așa mai pe repede înainte. Am fost la unghii, am avut foarte multe lucruri de făcut. Astăzi trebuie să mă spăl și pe cap, dar o să fac treaba asta după ce editez și să mi-l fac un pic la perie. A mai crescut un pic.
Nu știu cum sunteți voi, stați, îmi dau și cercei asta. După aceea să mă duc să mă spăl pe cap și mereu mi-e frică că îmi pierd cercei. Nu știu cum sunteți voi, dar mie, după ce îmi tund părul, îmi crește foarte, foarte repede. Am înțeles că e din cauza faptului că fata care mă tunde, sau mă rog, că nu-mi pare mie rău de păr, că fata care mă tunde are mână ușoară, nu știu, o combinație între ele, dar îmi crește destul de repede, adică n-am treabă. Bun. Ala, cum era să stai, mi-am început gândul la vată de zahăr cu fructe, nebunesc. De ce te-am lăsat acolo și nu te-am purtat? Abia aștept să fac baie mâine în el. Bun. Gata, v-am lăsat. Ăsta a fost clipul. Sper că v-a plăcut. V-am zis, clipurile mele de gen daily vlog sunt mai mult pe vorbit și așa mai departe. O mai arăt în alta și cam atât. Rest, nu s-a întâmplat mai nimic. Mă pun și eu să editez și văd ce mai trebuie făcut. Dar, da. Cam atât la capitolul discutat, prezentat, arătat și alte lucruri de genul ăsta. Dacă v-a plăcut, like, nu uitați să vă abonați, aici mă găsiți, aștept comentariile voastre. Iar noi ne revedem cu mult drag la următorul clipulete. Mă uit pe aici pe lângă mine că aș vrea să fac și o poză de thumbnail, dar... hai că facem poză de thumbnail, stați așa, măi, stați un pic. Facem poză de thumbnail cu produsele noi, chiar dacă crema aia nu e neapărat ce mi-aș fi dorit eu. Zic să facem așa, poză de thumbnail. Gata, am făcut 17, sper să iasă vreuna ca lumea. Vă las că dacă stau așa, nu mai fac nimic. Gata. Mă duc la treburile mele.